Avea ultima de 6K. E. Tu dai și tipul anunț. Recrutăm. Trebuie să văd ce haide n-am pe Infernus. 2, 2, 6 și bou. E 205-243. Ciudat. Bă, sunt secure. Stai mă, că deci că mă uit eu așa, dar oricum în seara asta poate să facă cine vrea un caca. Că tot, de fapt la 3 caca. Ce la 3 cacao? S-a schimbat. Că dacă ne-am făcut, am mărit clanul și astea, la un caca, ăștia, să zici, în 3 zile de muncă spam, faci un caca. Și ajungi rank cu repede, îl urci ca bou. Așa am urcat eu prețurile la rankeri.